Da, a sosit timpul să vă spunem tuturor bună seara și bine ați venit! Eu sunt Liviu Frățilă, gazda dumneavoastră din această seară și prima mea rugăminte este să veniți mai aproape de scenă, pentru că veți avea ocazia să fiți părtașii unei lansări pe care o așteptam cu toții în România. În primul și în primul rând, vă mulțumim că sunteți alături de noi în acest loc încărcat de istorie, un loc distins, un loc rafinat, la fel ca și Unicum Silva, lichiorul savuros pe care îl lansăm împreună în această seară. Despre Unicum Silva veți afla mai multe detalii pe parcursul acestei serii. Însă, la început, vreau doar să vă spun că Unicum Silva este primul lichior din lume învechit pe un pat de prune uscate, ceea ce îi conferă o aromă unică. Vorbim de un proces de fabricare complex, o parte dintre ingrediente fiind macerate, altele fiind distilate. Procesul de învechire propriu-zis durând 6 luni. Bineînțeles, totul sub atenta supraveghere și sub atenta tradiție și experiență a familiei Zvak de peste 200 de ani. Pentru început, aș vrea să invit în fața dumneavoastră primii speaker pe care îi veți vedea pentru un cuvânt de deschidere. Întâi și întâi începem cu domnul Andrei Ghegoiu, Managing Director, Heinrich Distribution. Bună seara tuturor! Thank you, Mr. Thomas Peterman. And now, let me introduce to you a special person, the daughter of the late Peter Zvak, the patriarch of the Zvak Unicum Company in Budapest, and Anne Marshall, an English writer and journalist, member of the board of directors of Zvak Company, Unicum Global Brand Ambassador and owner of the Dobogo Winery in Tokaj. Ladies and gentlemen, Miss Izabela Zvak. Welcome. Thank you, Miss Izabela Zvak, for these words. Din acest moment, sunt dator să vă spun că acest eveniment va căpăta o notă mult mai destinsă. Am văzut în acest spațiu minunat personalități, am văzut specialiști, am văzut oameni care poate nu ar da paharul lor de vin preferat pe un pahar de Unicum Silva, însă vrem să vă demonstrăm în această seară că aveți motive să o faceți. De aceea vă încurajez inclusiv sau neapărat obligatoriu să degustați această băutură senzațională și vă dau un motiv în plus. În bar avem unul dintre cei mai mari barmani profesioniști din România. Mă refer la Adi Cărădean, el se ocupă de toate cocktailurile senzaționale din această seară, alături de colegii săi. Pentru momentele următoare însă, zic să facem și puțină gălăgie. Vreau să vă prezint o echipă care probabil ar merita să reprezinte România mai mult decât naționala lui Pițurcă, nu? Este vorba de echipa formată din Luca Valentin și Ionuț Ivanov. Doi barmani care nu mai au nevoie de nicio prezentare. O să vă povestesc câte ceva cât pot pe parcursul demonstrației de flair care urmează în aceste momente, căci așa cum am zis, de acum putem lăsa sacoul jos, tonul evenimentului se schimbă. Ionuț Ivanov și Luca Valentin, astăzi când lansăm împreună Unicum Silva în România.